Bună seara, sunt Laurențiu Rădulescu. Începe acum emisiunea de reportaj din interior. Dunărea traversează 14 state europene, iar cea mai mare porțiune din fluviu trece prin România. Un avantaj uriaș, desigur, dar în loc să profite de acest lucru, autoritățile au lăsat această biosferă unică în Europa pe apa sâmbetei. Numai pe clisura Dunării, pe o fâșie de nici 200 de kilometri lungime, reporterii emisiunii din interior au descoperit trei probleme ecologice foarte grave. Poluarea amenință atât oamenii cât și vietățile din zonă. Problemele curg odată cu Dunărea și ajung până în delta. Aici oamenii încă mai beau apă direct din fluviu. Începe acum un nou episod al serialului Dunărea, un fluviu acoperit de nepăsare. Pe porțiunea românească a Dunării găsim specii rare de păsări, pești și reptile care se zbat să supraviețuiască printre gunoaie, construcții care invadează metru cu metru rezervații naturale, oameni forțați să bea apă murdară direct din fluviu sau care s-au obișnuit ca atunci când bate vântul să se ascundă din calea norilor de praf toxic ca de un atac cu arme chimice. Probleme grave pe care vi le prezentăm acum din interior. Vedeți că este dezastru ecologic, ce să mai vorbesc, fiecare știe ce e aici. Situația poluării în zonă nu afectează turiștii care sunt relativ puțini, afectează viața pur și simplu. E foarte grav, este foarte grav și autoritățile ar trebui să se mobilizeze urgent să ia măsuri. Pe o fâșie de doar 130 de kilometri, între Bazie și Orșova, există trei probleme grave de mediu. Rezervații naturale poluate cu peturi sau construcții în albia Dunării care pun în pericol specii rare. Și peste toate se ridică norii de praf toxic de la fostele exploatări de cupru de la Moldomin, de fiecare dată când bate vântul. O otravă cancerigenă, spun specialiștii, cu care românii, dar și sârbii, s-au obișnuit să trăiască. Orașul Moldova Nouă, până nu demult cunoscut pentru faptul că are port la Dunăre și pentru exploatările de cupru de la Moldomin. În noiembrie 2010, societatea a intrat în insolvență, exploatarea cuprului fiind oprită încă din 2006. Dincolo de privatizarea companiei, care a ridicat numeroase semne de întrebare, în urma dezastrului economic de la Moldomin a rămas cel ecologic. Fostele lacuri de decantare ale societății sunt acum sursa unei poluări care ajunge până la vecinii sârbi. Când bate vântul, praful uscat din haldele de steril se ridică și otrăvește totul. Avem o poluare transfrontalieră, adică nu ne poluăm pe noi înșine, acolo poluăm și Serbia, zice chiar mai mulți locuitori în Serbia, și ceea ce este grav că le poluăm 7 sate de vacanță. Studiile făcute de specialiștii sârbi susțin că sunt afectați 18.000 de locuitori de pe ambele maluri ale Dunării. Valorile determinate în situații de poluare accidentală au depășit uneori limitele admise și de 20-30 de ori în zonele locuite. Autoritățile, ecologiștii și locuitorii recunosc gravitatea problemei, însă nimeni nu face nimic concret. Dincolo de declarații oficiale, este în joc viața a mii de oameni. Asta era cel mai mare punct de lucru, asta și cu Suvarov, mai este unde a fost mina. Stevan Simici locuiește în cea mai poluată parte a orașului Moldova Nouă. Când bate vântul, aerul este irespirabil. Sus, de pe Golgota, cum îi zic localnicii delului unde se află fosta stație de flotație de la Moldomin, se vede cel mai bine dimensiunea dezastrului economic și ecologic. Doar scheletul clădirii mai stă în picioare. Restul a fost cărat zi de zi de căutătorii de fier vechi. Când se lucra, aveai voie să vii, să vizitezi, deci nu era interzis, dar era paznic care stătea acolo, tot timpul era păzită zona, acum nu mai e păzită, nu mai e, și Dumnezeu a ridicat mâinile pe locul ăsta. Au fost bazinele de apă pentru flotație, că apa era pompată din Dunăre și umplea bazine. Și acum vedeți ce e aici. Dacă ți-ar da să bei 100 de grame din apa asta, cred că n-ai mai apucat ziua de mâine. Acum nu mai sunt nici broaște aici, nu mai e nimic viu, deci nu poate trăi nimic în apa asta.
Pe malul Dunării, haldele de steril se întind pe hectare întregi. Partea asta de jos era iazul de decantare, care a rămas după ce s-a exploatat. A rămas așa descoperit, care provoacă acum poluare pentru toată zona. Vedeți că este dezastru ecologic, ce să mai vorbești, fiecare știe ce e aici. Oficialitățile din Velikogradište, Serbia, zonă grav afectată de praful de la Moldomin, au prezentat un studiu care arată o creștere a cazurilor de cancer la locuitorii din țara vecină. De ce este praful atât de toxic? Este periculos, nu atât cupru, pentru că este vorba de un praf, un deșeu de miner de cupru. Este periculos zincul. Autoritățile române tac în legătură cu impactul asupra sănătății. Nu există niște studii, dar noi avem niște studii făcute de către primăria din Velikogradište din Serbia, care spun că din 2006, când a intrat în stoparea activității, impactul cancerului asupra sănătății este la nivelul unei creșteri de 40% datorită zincului. Oamenii din Moldova Nouă sunt speriați. Deși nu există studii clare despre impactul asupra sănătății în România, locuitorii încep să audă din ce în ce mai des de boli necurțătoare. Numai unde stau eu, pe strada aia, au fost 4 cazuri de cancer. Tinerii care au murit de la 14-15 ani. În prezent se așteaptă privatizarea Moldomin. Dacă activitatea va fi reluată, problema haldelor s-ar rezolva prin udarea acestora. Specialiștii în mediu spun însă că problema lacurilor de decantare otrăvite trebuie rezolvată mult mai rapid, indiferent de rezultatul privatizării. Acolo poluarea ar fi trebuit rezolvată în mod clar de statul român, care este și în momentul de față patronul Moldominului. Chiar dacă se găsește în lichidare, ar trebui în mod normal amendat Ministerul Economiei de asemenea manieră încât să-și pună problema ca într-un orizont de timp să dea o speranță și locuitorilor, această poluare ar putea fi rezolvată. Am creat condițiile, am adus banii. Important este ca cei responsabili de la nivel local să vină cu proiect concret și să acceseze fonduri europene și să le implementeze corect. E foarte grav, este foarte grav și autoritățile ar trebui să se mobilizeze urgent să ia măsuri. Autoritățile locale spun că nu sunt proprietarii companiei, prin urmare nu pot rezolva problema poluării și că mai speră încă la redeschiderea exploatării. Să o tărască, să spună, doamne, nu se mai pornește această exploatare, să înceapă ecologizarea. Există în acest sens o întreagă problemă pe care o avem, nu Consiliul Județean. În primul rând, România ca și politică de mediu legată de aceste haldine de steril, de aceste iazuri de steril, care nu au, sau pentru care nu au fost găsite până în acest moment o soluție. Reprezentanții statului au făcut un calcul. Ecologizarea la Moldova Nouă ar putea costa 50-60 de milioane de euro, după cum arată un studiu independent. Un proces care va dura și va prelungi pericolul în orașele de pe malul Dunării. Activitățile economice au un impact asupra cursurilor de apă. Avem însă un plan de management asumat de România și de țările Uniunii Europene, în care există inclusiv perioade de tranziție pentru implementarea acestui plan de management. Investițiile necesare sunt extrem de costisitoare. Acesta este și motivul pentru care am obținut aceste perioade de tranziție. Dincolo de calcule seci și promisiuni, localnicii spun că nu mai speră la reabilitarea zonei. La toți le frică dacă acoperă iazul, zice că nu se mai poate redeschide minieră, că acum nu mai poți să primești autorizație de mediu pentru un așa iaz. Deci nu se mai primește sigur. S-a vorbit de redeschidere, nici nu s-a închis minieră și se vorbea că o să se privatizeze, dar cred că, cum vedeți și voi, dacă vine și un american cu o grămadă de bani, nu cred că mai poate să pune asta la punct. Praful toxic de la Moldova Nouă este cea mai gravă problemă de mediu de pe clisura Dunării. Însă poluarea începe chiar de la Baziaș, punctul de intrare al fluviului în România. Tone de gunoaie. Asta aduce Dunărea în România lună de lună de pe traseul ei din Europa. În golful Balta Nera, o zonă de rezervație, paznicii de la Parcul Național Porțile de Fier nu pot decât să constate cum se adună în permanență ambalaje din toate țările dunărene. Oamenii locului s-au obișnuit cu poluarea. Printre gunoaiele adunate pasc oile ciobanilor din zonă. Peturile. Cred că vin din toate țările posibile care au afluenți în fluviul Dunărea. Și din România și din Iugoslavia.
din Ungaria. La cursul Dunării, pe cursul Dunării vin, e un golf, când bate vântul, le scoate toate, le aduce în golful ăsta. E un garaj pentru peturi. Ciprian Staicovici răspunde de rezervația de la Baziaș. În 2006, în urma unei colectări voluntare, s-au strâns din zona protejată 10 de tone de peturi și gunoaie aduse de Dunăre. Astăzi situația este neschimbată. Poluarea este însă și mai gravă în inima zonei de protecție totală Baltanera, recunoscută de biologi drept o nouă deltă în formare. Teoretic, doar păsările și viețuitoarele Dunării au acces în rezervație. Printre plante și specii protejate, calci pe un strat compact de plastic. O altă zonă cu probleme, apa când e crescută, ajunge și pe aici unde stăm noi acum și scade și le lasă pe pământ. Suntem practic în inima Bălții? Da, în inima rezervației. Cât de greu se ecologizează aici astea? Aici e cam destul de greu. E greu că nu prea oamenii ca să intre a zis cum e accesul, cam greu și să iese cu sacul în spate așa e mai dificil. În ceea ce privește Ministerul Mediului, foștii și actualii responsabili vorbesc de strategii și sume imense băgate în colectarea deșeurilor. Însă, când e vorba de realizări concrete, aruncă vina pe primăriile din zonă. Problema salubrizării este la autoritățile locale, conform legii. Ministerul Mediului are o axă pe deșeuri cu 900 de milioane de euro la dispoziție pentru cei care vin și depun proiecte. Mai există finanțare posibilă de la Fondul de Mediu, tocmai pentru zona aceasta de colectare și reciclare. Colectarea selectivă este obligatorie. Judecați dumneavoastră de ce nu fac nimic. Autoritățile de acolo ar trebui amendate în fiecare zi. Noi, începând din această primăvară, am avut dezbateri cu primăriile, cu autoritățile locale, am explicat că aceste deșeuri, peturi, crengi, bușteni care sunt depozitați pe malul apei, creează adevărate baraje în zona podurilor, podețelor, cursurilor, râurilor și creează risc la inundații. De aceea, în primul rând, ei trebuie să fie interesați de salubrizarea cursurilor de apă. De cealaltă parte, responsabilii de la primăria comunei Socol, de care aparține Baltanera, spun că sunt prea săraci ca să se depună măcar un proiect pentru bani europeni. Vedeți că acele gunoaie și toate nu sunt ale noastre. Acolo aduce toată Europa, vine acolo și se depozitează. Ca să adună acele peturi, după aceea trebuie să plătim acum mașina pentru gunoaiele, să le transportăm la Moldova, de la Moldova la Reșița. Totul costă. Bugetul care este cum este, vai de noi. Bugetul pe care l-am, nici să visez, nu pot la așa ceva. Problema peturilor din rezervația Baltanera este doar o mică parte din dezastrul poluării cu astfel de deșeuri la nivel național. Un studiu Eurostat arăta că, în 2010, un român producea aproape 400 de kilograme de deșeuri menajere. Multe astfel de gunoaie ajung pe malurile apelor curgătoare, inclusiv ale Dunării. Unde mergeți, Ciprian? Plecăm pe limita vestică a rezervației Divici-Cojujena. Ne îndreptăm spre locurile care unii proprietari au încercat să-și facă mici umpluturi, care au fost sancționați. În ultimii 3 ani, responsabilii Parcului Național Porțile de Fier de pe clisura Dunării au amendat 10 de proprietari de vile și pensiuni pentru că au făcut din Dunăre șantier personal. Zonele de rezervație protejate prin lege sunt puse în pericol de umpluturi, mormane de pietriș, pământ și ciment depozitate în albia fluviului. Este un conflict deschis între interesele unor dezvoltatori și protecția mediului. În perioada 2010-2013, reprezentanții administrației Parcului Natural Porțile de Fier au încheiat un număr de 17 procese verbale de constatare a contravenției pentru încălcarea legislației privind regimul arilor protejate în arilor naturale protejate. Este o ilegalitate. Majoritatea lucrărilor au fost efectuate în scop personal, nu pentru a duce la o dezvoltare a turismului în zonă. Realitatea este că multe astfel de construcții în rezervație au fost făcute cu aprobări de la consiliile locale. Ecologiștii de la Greenpeace au considerat că este un caz atât de grav, încât au transmis autorităților de la Bruxelles o plângere.
la care au atașat lista proprietarilor amendați de paznicii Parcului Național Porțile de Fier. De ce sunt însă periculoase aceste construcții pentru rezervație? Clar că afectezi, nu demonstrezi că nu afectezi speciile de animale și păsări care trăiesc acolo. Este o zonă umedă deosebit de prielnică pentru păsările migratoare. Cuibăresc acolo, se înmulțesc, poposesc. Sunt animale care sunt protejate, unice în Europa, nu le mai găsești protejate în alte zone. Sunt specii de reptile deosebite acolo. Reptile sunt faimoase, reptilele de acolo. 9 dintre ele sunt chiar pe cale de dispariție. Cum să nu afecteze astfel de lucrări? Eu vreau să vă spun numai faptul că realizând o astfel de construcție și dacă doi vecini la distanță apropiată realizează așa ceva, în intervalul dintre cele două intrări în apă, efectiv fauna specifică părăsește Dunărea. Ciprian Staicovici este singurul ranger pe o rază de 30 de kilometri. Este nevoit să aplice amenzi pentru construcții ilegale în rezervație. Uneori devine destul de complicat să-și facă meseria. Am avut și cazuri care am fost amenințat cu pușca, a venit la noi, a sărit, a zis că ne pușcă ca pe fazani. Păi de multe ori am și zis în față că sunt un nimic în fața lor. Dar cu toate îmi fac meseria și chiar nu mi-e frică de ei. Cred că dacă se înting un pic, iasă la lumină cu ele din stuf și din... Terenul există, ei le menață un pic de apă. Ce se întâmplă cu acești oameni după ce îi amendez? Am înțeles că pasul următor le contestă toți, că le dăm amenzi ilegale. Sunt pe terenurile lor, ei n-au fost, așa spun ei. Au făcut rezervații, nu au fost puși în situația să știe și o rezervație. Pe lista activiștilor de la Greenpeace, trimisă către Comisia Europeană, apare inclusiv numele unor primari ai localităților de pe Clisură. Printre aceștia, Omer Radovancovici, supranumit de presa locală Prințul Clisurii. Fostul edil din comuna Pocejena a fost condamnat la începutul anului pentru trafic cu țigări. La scurt timp, locuitorii din comună au votat o primar în locul lui pe soția acestuia, Mira Radovancovici. Deși cele mai multe amenzi pentru umpluturi ilegale în Dunăre au fost date în zona de rezervație de la Pojejena, noul primar spune că nu este la curent cu fenomenul. Despre asta nu pot să vă spun, nu știu despre niciun fel de umplutură. N-ați auzit niciodată de aceste construcții? Construcții pe malul Dunării cu umpluturi? Dacă practic ar distruge anumite zone din rezervație. Nu, eu știu că aici se construiește doar în anumite zone unde este permis de Parcul Natural Porțile de Fier. În rest nu se construiește. Nu, s-au dat și amenzi, avem dovede în sensul ăsta? Nu sunt în temă cu problema aceasta. De o lună sunt și nu știu despre ce este vorba. La Consiliul Județean, practicile sunt cunoscute, nu însă și implicarea liderilor locali. Știu că exista discuții în acest sens vis-a-vis de restricționările pe care Parcul Național le practica în baza legii. Fie clar, în legătură cu umpluturile, cu extinderea fundației în Albia Dunării. De asta e vorba, practic. Da? Au fost date amenzi și așa mai departe. Blindați cu autorizații de construcție, proprietarii amendați se plâng că le este îngrădit dreptul la proprietate și că sunt împiedicați să se dezvolte. Cea mai mare amendă de 60.000 de lei a primit-o o firmă din Timișoara, pentru că a ridicat un ponton imens la Dunăre, în zona comunei Berzasca. Alături, proprietarii pregăteau o nouă construcție în rezervație. Aici e un certificat de urbanism, da? Eliberat în 4-6-2009. Patronul firmei, Aurel Stancu, spune însă că a fost amendat pe nedrept, deoarece are toate avizele necesare și că nu a existat la momentul începerii construcției un plan care să arate limitele rezervației. Conflictul este nu că încălcăm noi legea, conflictul este că ei nu și-au pus la punct administrația și planul lor de management. Că ei, dacă l-ar fi avut clar delimitat și pus, nu ar fi avut aceste probleme de nicio caz. Rezervația spune că dăunează. Păi atunci să trimit un expert sau să o spună legal, nu verbal. Deci nu știu ce poate să dăuneze, că totul din lemn, piatră, tot materialul din zonă, luat, nu să ceva chimical sau să afecteze ecologic Dunărea. E din birou, e ușor să tragă linia, să îngrădească afacerile sau localnicii.
pentru că este o zonă chiar lipsită de interes pentru ceilalți. La nivel central se vorbește abia acum de realizarea unor planuri de management pentru astfel de rezervații. Din păcate, nu avem decât pentru vreo 4 parcuri naturale și avem în procedură încă pentru 6 dintre ele aprobate planurile de management. Ce înseamnă planuri de management? Înseamnă, de fapt, că ai inclusiv delimitarea zonelor în care poți să te dezvolți, a zonelor tampon, a zonei de protecție și de strictă protecție. Până să fie parcul național și până ca peste 30% din teritoriul Cara Severinului să fie declarată arie protejată, unde nu putem construi nimic și unde practic suntem blocați în dezvoltarea zonelor. Și am intervenit de nu știu câte ori la Ministerul Mediului pentru modificarea legislației construcțiilor în interiorul ariilor protejate. Practic jumătate din localitățile construite pe Dunăre, pe Clisură, au gospodăriile în albia Dunării. Pentru că așa au fost construite de ani de zile. În esență, există un conflict direct între interesele proprietarilor și o lege neclară. Ecologiștii cred însă că singura soluție pentru rezervație ar fi demolarea construcțiilor. Autoritățile aplică selectiv legea și, bineînțeles, efectele asupra calității Dunării, asupra calității circulației pe Dunăre până la urmă, pentru că se îngustează și șanalul navigabil. Vor continua să se degradeze până la urmă dacă cineva nu vine să pună punct acestei situații și va pune punct înseamnă îi pune să demoleze. Aceasta este soluția. Apa pe care o poluăm pe tot parcursul Dunării ajunge să fie băută de locuitorii din delta. În ciuda unor investiții importante, apa potabilă lipsește din comunele izolate din rezervația biosferei Delta Dunării. Oamenii trăiesc ca acum câteva sute de ani. Cu asta am crescut. O nouă stație de apă ar fi trebuit să fie funcțională încă din 2011, în comuna Ceatalchioi, județul Tulcea. Proiectul includea Ceatalchioi și Pătlăgeanca, două dintre cele 4 sate componente ale comunei. Nici până astăzi oamenii nu au văzut un strop de apă curată. Firma care se ocupa de construcție s-a oprit după ce a efectuat 95% din lucrări. Motivul? Nu mai sunt bani. 95% din investiții, am înțeles, din discuția purtată cu doamna ministru, 95% figurează care a rezat. Practic mai nu se găsesc bani ca să monteze pompele și să mai facă mici retușuri. Până să se hotărască autoritățile să finanțeze lucrarea până la capăt, clădirea noii stații de apă zace nefolosită și înconjurată de buruieni. Oamenii se descurcă cum pot și au dezvoltat sisteme proprii prin care aduc apa de pe Dunăre. Unde merg? La Dunăre. Să luăm apă. Pentru băut, spalat, de toate invențiile. Dacă la uzina de apă nu vrea să dea drumul. Care au avut bani, au mai făcut-o, au pus ceva, dar care nu, se chinuie cu butoiul, cu căruța. Ducem la bătrânii, nou, punem și limpezește, bem apă din ea, ce să facem? Dar nu e periculos să bei apă din Dunăre? Păi, văd că dacă n-am murit până acum, noi nici păsările n-avem de unde să bem alta. Alți săteni aduc apa din Dunăre direct în casă, cu țevi sau pompe electrice. E improvizat și nu e o instalație făcută, dar de când a tras curent. Înainte căram numai la găleată și acum, de când a tras curent, nu aveam nici curent înainte. Cum acum ne rugăm să avem bărim apă de băut, așa ne rugăm înainte pentru curent. Mi-am cumpărat singur o țeavă care mi-a costat 14 milioane vechi, și mă țin în un grob și să văd să-mi iau și un motor, să am și o apă de consum mâncare. Dar problema mai mare care este? Vin nepoți, care avem vreo 3 nepoți, chiar iară că sunt acasă acum la noi, și vor și să simtă și ei bine la bunici. Dar dăm eu apă de un să-i dăm bună de băut. Și dacă ne iau un microb, unul dintre ei, unde îi tratăm noi? Trebuie să mergem la Tulcea, pasagerul merge cum merge. Autoritățile continuă să promită că problema apei curente și a canalizării se va rezolva cât de curând în localitățile din Delta Dunării. În momentul de față, la nivelul Deltei Dunării, există o finanțare, acel flag de care s-a auzit, în valoare de vreo 20 de milioane de euro. Am început să facem pași în acest sens.
Probabil pe dumneavoastră dacă ați bea apă din Dunăre. Dacă n-aș avea, să zic, un pe de apă minerală, da, aș bea. Dumneavoastră ați bea apă din Dunăre? Din Dunăre nu, dar din delta Dunării, din localitățile de acolo, am băut, că am fost în această vară în delta și acolo unde apa este potabilă, pentru că există totuși un sistem de supraveghere. Da, sigur însă că sunt conștientă de faptul că în delta Dunării trebuie să avem prioritate zero pentru lucrările de alimentare cu apă. În așteptarea unei soluții, oamenii își pun în pericol sănătatea cu fiecare cană de apă băută. Potrivit Direcției de Sănătate Publică Tulcea, locuitorii deltei se expun zilnic la boli acute, afecțiuni digestive cronice și parazitoze. Apa o mai fierbe, dar vine tot felul de mizerii pe Dunării. Și ce să facem? Suportăm, poate așa merităm noi, că nu vrea să ne ajute nimeni, cred că așa merităm, nu știu. Apa e mult mai poluată decât când eram eu micuț, că vorba aia, mai era o glumă la noi. Apa când e tulburi, ține și de foame. Dar acum e cam chiar periculos. Chiar periculos. Trec hoituri, trec nada așa. Nu mai e poluare care era acum 15, 20 de ani, 30 de ani, când era apa atât de cât mai curată. Acum chiar în pericol. 29,9% din lungimea totală a Dunării, cea mai mare parte, trece prin România. Specialiștii în mediu spun că, dacă nu ne vom trezi în curând, s-ar putea să fie prea târziu pentru rezervațiile de pe cursul ei. Sunt proiecte interesante care sunt menite să protejeze Dunărea și dacă nu se implementează corect, e păcat de ele. Iarăși vor fi risipiți niște bani, vor fi risipite niște fonduri și până la urmă speciile care ar trebui protejate nu vor fi protejate și o să regretăm nu peste foarte mult timp. Uniunea Europeană a anunțat că va pune la dispoziție 100 de miliarde de euro pentru proiecte strategice legate de Dunăre. O parte din bani trebuie cheltuiți pentru protejarea mediului. Mesajul de la Bruxelles este clar. Sume importante ar trebui folosite pentru spălarea acestor pete ecologice de pe imaginea României. Dunărea pe care o poluăm, o resursă uriașă neexploatată, ar putea să fie calea noastră de ieșire dintre munții de gunoi. Emisiunea de astăzi se încheie aici, dar puteți să o revedeți pe site-ul Digi24. Nu uitați nici de pagina noastră de Facebook. Vă aștept duminica viitoare de la 6:30 cu un nou episod din serialul Dunărea, un fluviu acoperit de nepăsare. Cu bine!